băieți. Îl ducem în 9400 plus, bine? Îi schimbăm numerotarea. Bine? Deci toți, la top 2 și la cufăr. Bine, acum, când o să fac schimbul la top 1, o să vă dau și de pe contul de pe care fac like. Prințul acolo, toți la Prințul. Dăm și la fixări și de acolo ne luăm 10 urmăritori. Toți tap, trebuie să avem 3, 4, 500 pe live. Eu nu dau înapoi, nu calc pe locul 2, pentru că șeful meu e numai Dumnezeu. Uita, să intrați și la ultima postare acolo, toți tap. M-a ajutat prea mult Mateu, ai level mare la mine. Ai level 32. Toți tăptărică și la Mateu acolo. Gata.